ziua! Noroc! Și fac și poliția aici. Intervine în forță. Nici la ramă. Dă-i drumul, băi. Dă-i drumul să intru în curte, băi. Și de rușine. Ați făcut vreun căcat? Cine este, băi? Băi, blocat curtea la casă. Și cu viața ta. Uite, o și ascunde fața. Fi vreun mafiot cineva. Straniu. Se amorțește așa. Și face. Ai ticuri nervoase de-am. Oare chem poliția, oare? Ăștia nu numai crime capabili să ascundă, dar chiar și fața lor și-o ascundă. Asta îmblă cu geamuri fumurii și-o ieșit văd că din curtea PLDM-ului. Dacă ei la guvernare, fac ce vor. E că sectoristul mai timp că a primit apelul meu și a fost trimis aici să investigheze. Fac că investigează. Mentura lui Recean e capabilă numai să falsifice dosare, să le acopere pe cele importante de interes public și să fac provocări. Ei dacă n-au exercițiu în apărarea drepturilor omului, a ordinii publice, cum să descurce? Nici pe timpul lui Papuc, nici pe timpul lui, cum îl chema celălaltul, ministrul al Alianței, nici pe timpul lui Recean, n-au putut să facă ordine, niciodată. Hai că vine sectorist, am ușa zic, ce s-a întâmplat? Dar el era aici de când am venit eu. Bună ziua! Ofițer de sector Rogojin, Alexandru. Da. Solicitat poliția? Da, nu pot intra ca în curtea asta și stă un om cu mască pe față, cu fața acoperită și nu permite accesul. Și ascunde acolo un sicriu roșu, da. Rogojin, Alexandru. Și dumneavoastră cred că trișați pentru că erați aici când am venit eu și ați plecat odată cu venirea mea. Acum vă am înțeles și acum vă prefaceți că vă interesați. Dumneavoastră știți totul ce se întâmplă aici, dar aveți probabil alte versiuni. Ia vedeți, vă rog, de ce bărbatul ăsta ține ușa? Ce proprietatea dumnealui? Aia, cum să fie proprietatea dumnealui? Între două case, uite, a treia casă acolo. Sunt 5 oameni care trăiesc aici. O ieșit și Angela Aramă de aici. Angela fost deputat, da. Cine-i doamna Angela Aramă? Jurnalistă, fost deputat. Aici trăiesc mulți oameni, eu am fost în curțele astea de multe ori. Mulți oameni trăiesc? Da.
Sunt mai multe cazuri. Cunoaștem la moment, aici locuiesc două persoane. Ia uite, văd că dumneavoastră cunoașteți pe de rost. Ei, bine, la aceste două persoane am vrut să intru în vizită. Uitați-vă ce face, domn polițist. Vi se pare normal? Dumneavoastră doriți să intrați în vizită. La oricine, vreau să văd casa asta, monument. Bun, domnule, Da, domnule, da. permiteți-vă eu explicații. Nu vreau nicio explicație. O să scriu pe urmă o plângere la Ministerul de Interne, direct, și la procuratură. Nu vreți să investigați situația. E un sicriu acolo și pare ciudat. E un sicriu. Nu vi se pare important că un sicriu stă în curte, spăzit de o persoană care își ascunde fața? Domnule, haideți să întrerupem legea de imagine video și documentăm. Nu vreau să întrerup nimic, o să vin și să scriu plângere pe urmă. Acum vă rog să restabiliți ordinea publică. Vă rog să restabiliți accesul în curte. Aveți? Da, eu vreau să intru aici în curte. Să văd sicriul care... Ia uitați-vă, să filmez sicriul de după colț. Care? E un sicriu roșu stă acolo. Domnule polițist, faceți de râs întreg Ministerul de Interne prin comportamentul dumneavoastră. Aveți grijă că la imaginile astea o să uite după aceea istoria. Felul cum reacționează poliția moldovenească în anul 2014, în timpul guvernării pretins democratice și necomuniste. Vă comportați exact ca pe timpul lui Papuc. Vă rog să restabiliți ordinea publică. Nu vreau să depun nimic, o să vin pe urmă și o scriu plângere. Vă rog să verificați faptul că curtea e blocată de unul care își ascunde fața și ascunde un sicriu acolo. E probabil e proprietar, care nu va Posibil. permite accesul în Am înțeles. Bun. cu să discut. Vă rog să discutați cu el, să vă faceți datoria. Întrerupeți. Dar nu vreau să întrerup nimic, eu am o singură mărturie am. Imaginea video. Ăsta ștește și ascunde fața, e coleg de dumneavoastră de la Ministerul de Interne, așa? Domnul, permiteți-mi. Ascundeți o crimă, o ilegalitate. Poate acolo sunt două cadavre în sicriul acela. Permiteți-mi accesul, domnul. Cadavre pe care au vrut să le ducă la țintirim fără respectarea procedurii. Domnul, permiteți-mi accesul fără domnul Brega. Ofițer de sector. Spuneți-i pe nume, că îl știți în mod sigur și pe nume. De drumul. Ei, Valerei! Ei, Pechei! De măcar eu sunt. E că nu pot intra în curtea asta și să ascunde un sicriu după poartă. Și stă unul, da, și stă unul cu fața acoperită acolo. Dar rog, și faci. Ca ia, ca ne revoltăm. Da, da, Oleg Brega. Da. Ia că și sicriu, ia ca și polițistul. Ion. Am ușă intrăm, dați în 2 secunde. Da, nu cred că o să intrați. Văd că polițistul nu poate intra. Ia uitați-vă cum schimb. 73. Permiteți-mi accesul, Da. Domnule, facem și telefonul. 693 0693 508 508 94. Ia încercați în doi, că colegul cel e mițitel, e perperiu. E bătaie de joc de poliție și de drepturile omului. E spectacol. Nici polițistul nu poate intra în curte, vă puteți da seama ce se întâmplă. Și cu săcriul ăsta. Gata, l-a luat, l-a dus. Care săcriu? Nu e nici un săcriu aici, l-a luat și l-a dus. Haideți să vedem. Haideți să vedem, o luat și o dus. Nu e adevărat, nu e proprietate. Uitați, intră mașinile Vă aici. opriți la Haideți să moment vedem. aici, De ce, domn polițist? Haideți să-l prindem pe cealaltă cu fața ascunsă. Așteptați o secundă. De ce? Domnul Brega, Ne-ați o limitați secundă. accesul în spațiu O public, domn secundă. polițist. Ne oprim aici. se duc ca întâi să secriu, da? documentăm cazul. Hai să documentăm cazul. Dumneavoastră vreți să prindeți, vreți să prindeți infractorul în flagrant sau vreți ca el să șteargă urmele? Dați să vedem pe doamna. Vreți să prindeți infractorul în flagrant sau vreți ca el să șteargă urmele? S-a cicat chipiul, domn polițist, și ai spert și epoleții. Halal poliție. Și că e proprietate privată aici, zeci de locuințe. S-a dus, s-a ascuns, l-a băgat. Rușine, halal poliție. Recean, te-ai făcut de râs cu tot cu partid și cu tot cu minister. Dacă reacționează astfel poliția la o infracțiune, dar polițiști ați văzut îmblând pe aici până acum, nu? N-ați văzut. I-am văzut eu, în schimb. Și am filmat cum îmbla. Sunduc.
fi proprietate privată. Scriu, o să-l vedeți pe curaj.tv. Da, și o să vedeți imaginea pătata poliției care nu e capabil să investigheze o crimă. El l-ați filmat-o? Da, l-am filmat și o să-l public pe curaj.tv. Da. L-am lăsat la ceilalți polițiști. Nu vreau să mă audiați acum că n-am timp. O să vin cu plângerea la poliție. Am văzut cum vă numiți. Au dispărut așa la, unde o fi ascuns oare Săcriul? L-o fi băgat peste gard pe undeva sărași și stau chirșiți acum ca dracu. Oricum, poliția s-a făcut de râs, mă duc chiar acum să le spun europenilor. Mulțumesc, Tudor, pentru semnal. Uite câți polițiști temblă și patrulează pe aici. Inclusiv și ieri Zanu, acela care s-a plâns la procuratură și am fost amendat că l-au ofensat. Bă, e ofensă publică în uniformă. Te-ai făcut de râs cu tot cu Ministerul de Interne.